400. Ok, am revenit. E mort, mă. Da. Alt timer, care. Veni fraierul ăla cu Acme Blast-ul și ne-a luat, mă. Nu știu unde sunt ăștia. Am revenit acum. Ultima dată nu pot mai fac dacă am așa la... Ăla cu măgău. Oi, mă. Nu, dai n-au. Da. Ce vă certați, mă, voi acolo? Dar nu mă cert, ne certăm numai cu Crix, eu cu el, cu Duduț, cu Crix ne certăm. Du-te, mă, că mi-e blasterul. Bine, că venit unul cu... Ce înseamnă QQ? Zic că zice și Gico, ho, mă, cu spam. Dar tu ce faci cu MG-ul? Acum spamează, l-am laghează calculatorul. Da. Așa spam n-am mai văzut. Eu da. Nici de la una cu mine nu moare ăla. No, gata. Ani, acum tu îl iei! Da, de ce crezi că m-am ales pe? Eu i-am dat înainte una. Hermes! Ai grijă că aici o să vină de aici. MG. Ce-ai furat după ce i-am dat shotgun-ul? Ok. Dacă găsești ceva heal pe aici să mi-l dai. Dacă îl bat pe ăsta, le pot lua bateria, dar nu l-am bătut. Și aveam unul în spate, dar nu m-a ajutat. Bravo, nu. Eu am 13 healer-uri, voi? La mie, fără MG, nu mă refer la HD. Hai, hai, hai. Du-te, bă! Erau toți acolo. Dar bine, n-am chiar așa și costum și iteme ca să pot. La mie, ia râși ceva. Oh my god. Poate văd am tras un sniper în aia. Ăla trage de sus. Mă enervează ăștia. Și am kill din cauza lor. Nu bine, l-am găsit pe Duduț mai înainte. Gicu? Da. Hostul avea 68 ms. Stai un pic! Duceți-vă pe sus, că pe acolo se duce Duduț. Nu ne pasă numai de Duduț. Păi știu, dar ăla e cel mai bun din echipa lor, dar nu. El o să veni. Și Mar 4, E4 e bun. L-am putea de ori, era mi-am putea transportat. Acme Blast-ul. Ăla are 60 de kill-uri, mă. Și așa și ce? Fiindcă e de la început, mă. Ce l-am snipat pe Duduț când era în aer.
dă și cu Zeus. Oh my god. Bă, ne iau ăștia Acum, bateria. Trebuie. Cam o da. Am recuperat eu bateria. O trecut fiic pe lângă mine ăla. Dar mă omoră și pe altul. A, iar e balăul la cu 60 de kg. Sper. Și că folosesc hack, bă, zi tebule că eu nu folosesc hack. Cine a spus? Duduț. Și că folosesc hack. Am 15 kg. Că aveam hack. Și cam ăla. No. Mic, vezi? Și cam hack, bă, ăla-i prost, mă. Hai că îi dau și eu pe el. Da bine, sunt serios. No. Bravo, Axana. Ăla ce mă crapă ăla, bă. Cine? Ăla din 49 de la ei. Crack? Da. Și eu lasă că eu am hack, bă, bitch. Du-te, bă, marcă ăla. Mă arată ăsta de 49, ok? Tu ești în filmare, apropo? Da. Deci, cum dracu să am eu hack? Se uite la store-ul meu, mă. Am fi luat de atâtea ori. 14, 26. Da, nu ca tău 2-26. Lasă, nu-i pasă. Mai 15-26, n-am înțeles să fie. Bani. Aracă ăla mă disperă, mă lua cu spatele. Are 69 de kg, arac. Cicu! Da. Are 69 de kg. Interesat, Gicu? Dar n-am mai făcut un kill de ani. De, Gicu, eram în aerisirea asta și ne-am dat pe Dudu și Cica în wall, mă. Cum de atunci nu i-a... Cum de atunci nu i-a asta? Ce? Cum de atunci nu i-a luat bateria? Cine, mă? O să iasă greu, nu știu. Gicule, ai grijă. Ți-am zis. Hai să-i zic hacker. La cine? Se scrie cu 4, hacker să știe. Nu, mă, și comentează mie, mă. Da. Trebuie să-mi vii la friends ca să-mi dea... Cam atâta a fost. Și de asta. Se venie. Aici e zi pe în modul tău. Nu. Zi. Nu știu. Da bine, ok. Atât a fost. Pa. Păi,